Am onoarea să vă salut, dragi prieteni. Sunt Cristian Român și vă invit să călătorim la bordul mașinii timpului prin lumea științei, prin lumea tehnologiei. În această emisiune vom rămâne așa, cu picioarele pe pământ, în sensul că nu vom călători prin spațiul cosmic, nu vom vizita nici planetele sistemului solar, nici planete extrasolare. Rămânem în lumea asta, de aici, de pe pământ, pentru că se întâmplă ca îmbinarea aceasta, cum să vă zic eu, frumoasă între știință și tehnologie, face ca unele dintre lucrurile pe care le știam până acum să se modifice ușor, ușor. Sunt lucruri surprinzătoare care se întâmplă în zona aceasta a științei și tehnologiei. O să vorbim și de, cum să zic, o să ajungem și în domeniul armelor. Este vorba despre un glonț inteligent, dar acel glonț inteligent e mai degrabă o pată de culoare. Nu aș vrea să credem că dezvoltarea armelor ar putea să fie neapărat obiectivul frumos al științei, obiectivul frumos al tehnologiei. Primul subiect pe care vreau să îl abordez a apărut în revista Science în 27 ianuarie 2012. Este un articol, vă mărturisesc, care pe mine m-a surprins. O să vă povestesc imediat despre ce este vorba. Este vorba, să zicem noi, de nanotehnologie. Este vorba despre niște membrane realizate dintr-un anume material. Bănuiesc că, mai țineți minte, am vorbit și acum 2 ani, atunci când prezentam premiile Nobel, despre un material extraordinar, grafen sau grafena. Această grafenă nu este nimic altceva decât așa o foaie monatomică, deci e groasă exact cât un atom, alcătuită din atomi de carbon. Practic avem niște hexagoane în vârfurile cărora sunt plasați acești atomi de carbon. N-am pregătit o imagine cu acest material minune, grafena, care are caracteristici mecanice și electrice deosebite. S-ar putea să asistăm în ani care vin la adevărate revoluții, mai ales în zona electronicii, legate de utilizarea acestor grafene. Vom vedea tranzistori, vom vedea circuite integrate, cine știe, poate chiar și procesoare bazate pe grafene. S-ar putea să se îmbunătățească masiv performanțele panourilor fotovoltaice, utilizând acest material extraordinar, care nu e nimic altceva decât cărbune, carbon, nimic altceva. Și iarăși îmi permit să fac o mică paranteză, ce ciudat material e acest carbon. El stă și la baza vieții, dar așa, în forma sa anorganică, are mai multe forme. E o formă de-asta amorfă, care e fărâmicioasă. Cărbunele este alcătuit în bună măsură din carbon, dar în același timp poate să fie sub formă de grafit. Acolo avem niște straturi care alunecă unul peste celălalt. Este materialul de bază în minele de creion, dar poate să devină cumva și unul dintre cele mai dure materiale cu putință atunci când devine diamant. Dar el mai poate fi găsit sub forma acestor grafene sau sub forma nanotuburilor din carbon. Și despre ele am vorbit de nenumărate ori. Eu am vrut aici doar să subliniez ideea aceasta de material, de, cum să zic eu, de modificarea proprietăților mecanice sau mecanice, e bine de spus așa, în funcție de felul în care sunt așezați atomii într-un material. Carbonul ne oferă o idee în acest sens. Despre ce este vorba în știrea noastră? Niște cercetători americani, haideți că o să vă spun și de la ce universitate sunt,
De la Universitatea din Manchester sunt cei doi cercetători. Mai există și un cercetător de la Academia Chineză de Știință. Oh, văd că e o colaborare interesantă. Nu vreau să dau, cum să zic eu, numele autorilor. Are mai puțină importanță. Eu cred că știința este un bun al întregii omeniri și este rezultatul gândirii întregii umanități. Bun, ei au realizat o membrană, nu din grafen, nu din grafenă, ci dintr-un alt material care este mai ușor de obținut în straturi din acestea monatomice. Este vorba de oxid de grafenă. Iarăși, nu intru în detalii. Ei au realizat, au reușit să realizeze straturi din acestea foarte subțiri, groase de la 0,1 până la 10 microni. Și au vrut să vadă permeabilitatea, cum trec atomii, cum trec diferite chestii, să le zicem noi așa, prin asemenea membrane. Asemenea membrane pot fi făcute de dimensiuni relativ mari, mă refer ca suprafețe. Ei bine, au constatat un lucru extrem de interesant. Această membrană este, cum să zic eu, netransparentă, nepermeabilă, de pildă. Nepermeabilă e mai bun cuvântul. Pentru moleculele de heliu. Deci o membrană care are grosimea de numai un micron oprește atomii de heliu, întocmai ca o membrană construită din sticlă cu grosimea de un milimetru. Heliu, atomii de heliu au caracteristica de a se strecura foarte ușor prin porii diferitelor materiale. Baloanele acelea care sunt umplute cu heliu, care așa se urcă sus în stratosferă, sunt concepute în așa fel încât să piardă cât mai puțin heliu. Am aici o figură care ar ilustra cumva membrana despre care vorbim noi. Figura este luată din revista Science. În stânga, jos, aveți această membrană care are mai multe orificii. Aici avem de-a face cu mai multe straturi. Și ei bine, caracteristica de distanța între două straturi dă, cum să zic eu, capacitatea acestei membrane de a fi permeabilă pentru anumite materiale. Și o ilustrare a aplicației unei asemenea membrane, vom reveni din mai apoi și la surpriza pe care au avut-o cercetătorii, este, imaginați-vă dumneavoastră, avem deasupra, în partea dreaptă, un lichid în care am dizolvat ceva. Ei bine, porii unor asemenea membrane pot să selecteze numai solventul, numai lichidul și să lase separat materialul care este dizolvat. Vă dați seama, o asemenea membrană ar fi extrem de utilă pentru diferite aplicații. Uitați, aveți în stânga cum arată un asemenea oxid de grafenă și jos aveți o imagine cu microscop electronic. Vedeți, parcă sunt foile unei cărți. Aveți acolo etalonul de un micrometru. Deci ei ce au constatat? Că atunci când în imaginea din dreapta, în partea din mijloc, când introduc heliu într-un vas și la stupă cu un dop făcut din acest oxid de grafenă, e bine, heliul scapă și scapă destul de ușor. În schimb, atunci când au pus, heliul nu scapă, îl astupă. E ca și cum aș pune un dop extrem de performant. E bine, când au pus apă și l-au acoperit cu același dop, realizat din același material, au constatat că apa scapă foarte ușor. S-a evaporat la fel de repede apa ca și cum n-ar fi fost niciun fel de dop acolo. În partea dreaptă a imaginii din dreapta, aveți ce v-am spus eu mai devreme. Un experiment făcut cu un amestec de apă și etanol. Ei bine, folosindu-se o asemenea membrană, apa a putut fi separată foarte ușor de etanol. Vă dați seama, o asemenea membrană, o asemenea, cum să spun eu, un asemenea tip de membrană ar putea să aibă aplicații industriale extrem de interesante. Cred că deja dumneavoastră v-ați gândit la mai multe
Urmează să vedem cum se vor dezvolta lucrurile, dar merită să vă spun că fenomenele ca atare încă nu sunt foarte bine explicate. Se presupune că distanța dintre straturi combinată cu dimensiunea porilor în cazul apei fac aceasta ca vaporii de apă să se poată deplasa prin membrană aproape fără frecare. Dar atomii, moleculele de apă sunt mai mari decât moleculele de heliu. Heliul de ce nu scapă? Sunt fenomene interesante care musai trebuie să fie cercetate mai în detaliu. Articolul din Science prezintă câteva ipoteze, dar n-aș vrea să intru eu repede în ele, pentru că importantă este deschiderea care s-a creat. Mai puțin importante ar fi explicațiile din acelea riguroase științifice. Următorul subiect, v-am spus că intrăm în zona militară. Aveți în imagine, recunoașteți, imaginea așa, un lunetist. Sunt militari de elită, lunetiștii sunt supuși unor antrenamente extrem de dificile, care, unu, îi selectează pe cei mai buni dintre ei și, doi, îi fac să reziste în condiții extreme. Recordul mondial la ucidere de la distanță, puneți ghilimelele, deși chiar de ucidere a fost vorba. În 2009, un militar britanic a reușit să lichideze două ținte în Afganistan de la o distanță de 2500 de metri. Să nu credeți că chestia asta, arma asta, trebuie să fie, se bazează militarul numai pe precizia unei asemenea arme. El trebuie să facă o serie de calcule extrem de complicate, trebuie să țină seama de rotația pământului, de viteza vântului, umiditate, presiunea aerului, temperatură, o sumedenie de factori pe care el trebuie să ia în considerare pentru a asigura precizia loviturii. Dar nu despre acești lunetiști vreau să vorbesc, ci despre un glonț inteligent. A fost realizat la laboratoarea Sandia. Glonțul care îl vedeți dumneavoastră în imagine e lung de 4 soli, deci e lung de vreo 10 cm și are o caracteristică. El poate să fie dirijat de la distanță. Este suficient să iluminezi o țintă cu un fascicul laser, cu o mică parte laser ai făcut pe el, pentru ca sistemul optic care se află în vârful acestui glonț să identifice ținta și să se deplaseze, să ajute glonțul să se deplaseze către țintă. Vă dați seama, aici avem de-a face cu sisteme de dirijare extrem de complexe. Să nu uităm că glonțul părăsește țeava puștii cu de două ori viteza sunetului. Sunt condiții de accelerație, de presiune, de tot ce doriți dumneavoastră, extreme în cazul unor asemenea, să zicem noi, dispozitive. Totuși, ei de la Sandia au reușit să depășească barierele, nu s-au dat detalii, dar vreau să vă arăt o lovitură, e o poză făcută aici, cu alb vedeți traiectoria glonțului, el a avut un mic trasor în spate și vedeți cum și-a modificat traiectoria pentru a lovi ținta. Am și un mic film, tot de la Sandia. Sandia este un centru de cercetări în american care lucrează pentru guvern, are multe domenii de cercetare, o bună parte dintre ele sunt ultra secrete, fiind de fapt aplicații militare, din când în când mai scapă câte o chestie. Și ei au făcut public și un mic filmuleț din care, haideți să vedem filmul repede că e foarte scurt, este un film scurt, vedeți acum cum părăsește țeava, înverișul acela de plastic e pierdut și puteți vedea că devine un soi de săgeată. Aripioarele acelea ale săgeții ajută la dirijarea proiectilului. Filmul avea vreo 15 secunde, eu l-am lungit cât am putut, astfel încât să nu pierdem și din caritate, continuă filmulețul și iată-l aici,
în comentariul și la Sandia spune că se vede foarte bine cum și-a modificat traiectoria. Mărturisesc că eu n-am văzut în această imagine cum s-a modificat traiectoria, dar oricum e bine de văzut aceste secvențe. Ați văzut un glonț inteligent. Vor fi probabil mai multe aplicații în viitor și trebuie să mai spun un lucru care trebuie să fie subliniat de fiecare dată. Cei care vor să poată vedea în viitorul evoluției tehnologiilor, este bine să își arunce privirea către cele ce se întâmplă în zona militară. Există acest Sandia Laboratory, există DARPA, care este un departament pentru cercetări militare a guvernului american, unde iarăși se pot, cum să spun eu, studia, vedea tot felul de dezvoltări pe care le au în vedere. În felul acesta ați avea niște indicii despre tehnologiile viitorului. Toate tehnologiile militare sau o foarte bună parte din ele trec încet încet și în zona civilă. Nu știu acum, știu, mă veți întreba, ce aplicație ar avea un asemenea glonț inteligent în viața civilă? Bănuiesc că el ca atare n-ar prea avea, dar tehnologiile folosite pentru a realiza acest glonț dirijat de la distanță ar putea să fie folosite în alte alcătuiri tehnologice, ar putea să ajute la progresul altor domenii. Continuăm în zona tehnologiilor, v-am spus, rămâne pe pământ, circuite electronice. Ce sunt niște circuite electronice? Niște chestii care în principiu sunt rigide și fac tot soiul de trebuie. Ei bine, cercetătorii de la Universitatea din Illinois Urbana Campaign au început să realizeze circuite electronice flexibile. O serie de chestii care le poți lipi direct pe piele, în tocmai ca niște tatuaje. Am aici o imagine a unui asemenea tatuaj electronic, dar haideți să vedem și un mic film legat de aplicațiile unor asemenea tehnologii. Filmul este al National Science Foundation, este o agenție guvernamentală care încurajează dezvoltarea științei. Noi nu putem colecta în momentul de față date din zonele care le-ați văzut mai devreme, inimă, creier, decât cu dispozitive de tipul acesta, dispozitive rigide. Iată aici un electroencefalograf, e destul de complicat. Ideea este că putem realiza circuite flexibile, uitați cât de flexibil este, care pot fi aplicate direct pe piele, întocmai ca un tatuaj. Aici sunt niște rețele realizate din materiale deosebite care permit dispozitivului ca la final să rămână flexibil. Vedeți, el se poate pune pe piele ca întocmai ca un tatuaj. Prin intermediul unui sistem RFID poate să comunice cu exteriorul. Un asemenea dispozitiv poate fi plasat pe inimă sau direct pe creier. Sau poate să fie pus pe un cateter. Ce ați văzut mai devreme era un cateter care se poate introduce pe o arteră și să colecteze informații de acolo. Tot un asemenea dispozitiv, aici, în mod experimental, este pe inima unui iepure și monitorizează direct inima iepurelui. Putem să ne gândim la dispozitive care pot fi plasate direct pe creier pentru a-i monitoriza activitățile și pentru a comanda anumite impulsuri electrice, sunt utile în cazul bolnavilor de epilepsie, de Parkinson, dar în același timp permit aceste dispozitive o monitorizare mai bună și mai ușoară a funcționării corpului omenesc. Gândiți-vă, asemenea dispozitive pot emite pe o distanță oarecare semnale care poartă informațiile legate de parametri monitorizați și ei pot să ajungă direct pe într-un dispozitiv care să interpreteze informațiile astfel obținute. Haideți să mă întorc. Vedeți, este o zonă foarte frumoasă a tehnologiilor. Aceasta în care tehnologia contribuie la asigurarea sănătății oamenilor. Nu vreau să folosesc cuvinte din acestea lemnoase, nu vreau să folosesc cuvinte rigide, dar important este ca omul, mărindu-se speranța de viață,
s-a ajuns până către 80 de ani în țările mai dezvoltate, pe măsură ce înaintează în viață să-și păstreze performanțele fizice și psihice. Pentru a reuși acest lucru, medicina are nevoie de informații, are nevoie de date. Ori asemenea sisteme pot să monitorizeze bine funcționarea diferitelor organe. Și gândiți-vă, în cazul cuiva care este susceptibil să aibă un infarct miocardic, un asemenea dispozitiv plasat direct pe inimă, monitorizând în permanență funcționarea inimii, ar putea să trimită impulsurile electrice necesare restabilirii funcționării normale a inimii. Sunt foarte multe lucruri care se pot face cu asemenea dispozitive. Deocamdată sunt în faza de prototip, sunt în faza de idee avansată, sunt experimente care se desfășoară pe animale în ceea ce privește implantarea lor direct pe inimă sau plasarea lor pe suprafața creierului, dar cu siguranță, pe măsură ce ele vor fi perfecționate, pe măsură ce ele vor fi rafinate în ceea ce privește soluțiile constructive, vom găsi peste decenii oameni care vor putea supraviețui numai și numai datorită unor asemenea dispozitive care sunt implantate în trupul lor. Un aspect foarte important pentru tehnologie, l-am tot repetat în această emisiune, trebuie tehnologia să ne facă viața noastră mai bună, mai frumoasă, mai ușoară, să ne lase timp pentru alte lucruri. Mai am o aplicație interesantă a tehnologiei, este vorba despre piciorul bionic. Avem aici o imagine cu un picior bionic, este vorba despre un tânăr american, Huto e numele său, care a pățit un necaz pe care îl vom detalia în filmulețul următor. A pățit un mare necaz, fiind pe malul mării, la un moment dat, intrând în apă, un rechin i-a amputat, practic, piciorul. El, după cum vedeți, încerca să pescuiască. Rămas fără picior, vă dați seama, tânăr, 16 ani avea pe vremea aceea, viața părea fără niciun fel de speranță. Dar cercetătorii de la Universitatea Americană Vanderbilt au pus la punct un asemenea picior bionic. Este o mașinărie extraordinară, interacționează foarte bine cu corpul omenesc. Aici este prezentat pe scurt acest picior. El are o sursă de alimentare, veți vedea detalii. Aici este sursa de alimentare. Există mai multe motoare care antrenează piciorul și un întreg sistem de calcul care colectează o sumedenie de informații necesare pentru a asigura un mers, așa cum ați văzut dumneavoastră, extrem de firesc. El, piciorul, este comandat de către acest calculator. Și iată-l în imaginea acestea, remarcați și dumneavoastră, aproape că nu poți să faci diferența între un picior normal și piciorul acesta robot. Și coborârea scărilor este o chestie extrem de dificil de realizat pentru protezele de acest tip. Aici, cum să vă zic, este iarăși o ilustrare importantă a ideii pe care am spus-o de mai multe ori. Suntem într-o lume a tehnologiei, o tehnologie care ne face viața mai ușoară. Sunt lucruri fără dezvoltarea tehnologică din ultimele decenii, mai ales în zona electronicii, nu ar fi fost posibile. Vă dați seama, fără o electronică extrem de avansată, acel calculator care comandă, de fapt, articulațiile piciorului bionic, nu ar fi fost posibile.
Și mai am convingerea, pe care iarăși mi-am exprimat-o de-a lungul timpului, că vom asista în continuare la evoluții spectaculoase în această zonă a tehnologiilor care stau prin preajma noastră. Și cred că vom fi și dezvoltări, să le zicem noi, surprinzătoare în anii ce vin. Dar timpul emisiunii noastre se apropie de sfârșit. Nu vreau să intru într-un alt subiect și să nu apuc să vi-l enunț dumneavoastră în detaliu, așa frumos cum îmi place mie. De acest motiv am, să zic eu, îndrăzneala de a vă invita și săptămâna viitoare în același loc și la aceeași oră al dumneavoastră, Cristian Român.